Cum se provoacă înflorirea abundentă a mușcatelor? 12 sfaturi pentru mușcate de invidiat. Mușcatele sunt plante foarte populare și răspândite datorită faptului că nu sunt pretențioase și se adaptează în orice condiții. Cu toate acestea, pentru a avea mușcate cu flori bogate, este important să urmați câteva sfaturi. Primul sfat este să cumpărați flori sănătoase cu frunze verzi și să le plantați într-un amestec de pământ de grădină, nisip și turbă. Acest amestec va ajuta mușcatele să reziste mai mult. Dacă mușcatele cresc mult și rădăcinile lor ies din ghiveci, este important să le mutați într-un ghiveci mai mare, altfel se vor usca. În plus, tulpinile florilor mai bătrâne trebuie tăiate la jumătate pentru a favoriza creșterea de noi vlăstari. Mușcatele sunt sensibile la umezeală, de aceea au nevoie de ghivece cu scurgere bună, care să fie găurite. Prea multă apă poate duce la boli ale plantelor, deci aveți grijă să nu le udați prea mult. Pentru a se dezvolta cât mai mult și mai frumos, mușcatele au nevoie de ghivece încăpătoare. De asemenea, trebuie curățate periodic pentru a elimina frunzele și florile uscate, care pot atrage dăunători sau pot favoriza apariția ciupercilor. Mușcatelor le place lumina, dar soarele puternic le poate arde, deci este bine să le protejați în zilele toride de vară sau să le mutați într-un loc mai umbros. De asemenea, mușcatele trebuie udate la rădăcină, o dată pe zi, mai ales în zilele caniculare. Ideal este să fie udate dimineața sau seara, iar apa de ploaie este cea mai bună pentru plante. Pentru a avea mușcate dese, cu multe tulpini și flori, este important să le ciupiți vârful lăstarilor și să le fertilizați o dată pe săptămână cu îngrășământ lichid în perioada de înflorire. Dăunătorii mușcatelor se pot combate cu insecticide, iar bolile cu fungicide.